Vreau să fie ea lumea mea, iar eu regele lumii. Tot sau nimic, tot sau nimic, doar atât pot să-mi permit. Să-i cunosc universul, să-i știu toți atomii. Tot sau nimic, tot sau nimic. Vreau să fie ea lumea mea, iar eu regele lumii. Tot sau nimic, tot sau nimic, doar atât pot să-mi permit. Primăvara din ochii ei îmi inundă tot zorii. Tot sau nimic, tot sau nimic. Am la ea și mă gândeam să jefuiesc o bancă, să iau lumea toată, să o cuceresc deodată. Mă uitam la ea și o simțeam deja cât dezbrăcată. O vedeam cum înnoată în viața mea fără barcă. Mă uitam la ea și nu știam că așa poate să bate. Inima voia să trec de la gânduri la fapte. Fiecare clipă